Like dacă ai cel mai bun prieten și nu uita să te abonezi și scrii în comentarii dacă n-ai prieteni buni. Prieten versus cel mai bun prieten. Prieten. Matane, pe mine iubita m-a părăzit. Bro, nu-i nimic. Am o idee pentru tine. Hai. 6 hours later. Cel mai bun prieten. Matane, pe mine iubita m-a părăzit. Bro, știi? Am o idee pentru tine. Cum asta cu mine, să mă ajute? A, eu nu știu. Prieten. Bro, mie este un pic foame. Mie tot. Stai aici, am o idee. 5 minutes later. Bro, poftă bună. Oh my god, bro, cât trebuie să-ți dau? Nimic nu trebuie. Noi suntem prieteni. Cel mai bun prieten. Bro, eu am luat din frigider o felie de pizza. Eu cred că nu e nimic, da? Nu, sigur nu, bro. Pur și simplu trebuie să-mi dai 10 lei. Și pentru fiecare zi de întârziere, o să-ți stai câte un degete. Ce? Prieten. Bro, lasă-mi și mie apă să beau. Fuck, bro, puteai să-mi spui un pic mai devreme? Eu cu siguranță îți lăsam. Cel mai bun prieten. Bro, lasă-mi să beau și eu. Fuck, trebuie să-mi spui un pic mai devreme. Du-te naiba, nu-ți las nimic apa mea. Prieten. Oh, bro, uite ce fac frumos. Oh my god, bro, eu cred că trebuie să mergi să faci cu ea cunoștință, deoarece tu ești atât de frumos. Barbai, totul se va primi. Gata, mergi. Totul se va primi. Cel mai bun prieten. Bro, uite ce găgic acolo. Oh my god, acea care are scoș sub ochi? Da. Care are fund gras și trei țițe? Da. Da, e frumoasă. Auzi tu cu trei țițe, el a spus că ești o curvă. Bro, adresează-te. Mulțumesc. Prieten. Bro, eu știu că de asta tu te-ai pișat în rucsacul lui Ion, dar noi suntem prieteni și eu la nimeni nu o să spun. Bro. Aha. Mulțumesc. Cel mai bun prieten. Bro, eu știu ceva despre tine, rucsac și urină. De unde tu știi? Și ce vrei tu de la mine? Eu vreau ca tu să-mi îndeplinești toate dorințele mele. Pică mi este frică. Poate vrea iPhone-ul meu 11? Ok, eu am vrut doar o pungă de chipsuri. Fuck. Prieten versus cel mai bun prieten. Prieten, pentru partea 3, haide să adunăm 10.000 de like-uri. Miau.